Mihnea, din România. Acum suntem în Malaga cu experiența Magis, pregătire pentru Zilele Mondiale Tineretului. Astăzi, repartizarea noastră, expresia artistică pe stradă. Astăzi am confecționat fluturași și am văzut și un film și mai multe chestii despre asta. Ei, ce semnifică fluturii pentru mine? Ar fi Spiritul Sfânt, care poate veni de oriunde, poate zbura oricum, poate intra în orice om, ca și fluturii. De asemenea, mai putea fi schimbarea, cum un fluture se naște, din nimic, se face ceva. Așa și noi, din nimic, ne putem face ceva. Acel ceva, în atitudinea